Băieți, bine v-am găsit. Astăzi o să ne plimbăm cu bicicleta. Uite, copilul, nu știu care e copilul. Da, bă. Uite pe copilul handicapat. Bă, să dai like, bă! Pup, nu, Zenu, pupăgă. Aici stăm, bă. Aici stăm, bă. Oh, tati. Dimă. Cine stă aici? Ne oprim, bă. Să se aboneze la canal, că îți putem. Și la mine. Zi și la Zenu. Da, tot drumul e al nostru, băieții. Hai să plecăm, bă. Uite, eu tot un carton după cap. Deci eu văd, cam Free Fire. Ca PUBG. Bă, nu am mai văzut, crede-mă că nu am mai văzut. Bă, Bogdi, eu dat headshot ca în Free Fire.